Să le vedem față în față. Când va veni momentul acela? Acum să primim răspunsul la toate întrebările complicate care le punem noi și nu primim răspunsul. Va veni vremea și când ne vom întâlni față în față cu Dumnezeu. Atunci Dumnezeu va spune: știi când ne-ai pus întrebarea cu tare și ne-ai primit răspunsul. Va veni vremea. Aleluia! Începe să ne răspundem fiecare. Începe să ne răspunde atât de minunat și atât de frumos și răspunsurile atât le complicăm într-un fel sau altul, dar El când răspunde. Aleluia! Este Dumnezeu. Aleluia! Și totul vorbește așa cum El știe mai bine. Lăuda să fie numele Lui în veci de veci. Dumnezeu să ne binecuvânteze. Peste 2 zile avem cel mai frumos eveniment din istoria creștinismului, care este masa lui Cina. Și vreți să ne vorbească Domnul? Aleluia! Ne oferau. Spune cuvântul lui Dumnezeu atât de minunat. Te iubesc. Dar nu oricum. Mulți spun că ne iubesc. Nu? Mulți. Ne întâlnim pe stradă, ne întâlnim undeva la un eveniment, ne îmbrață, te iubesc. Țin la tine. Poate câteodată bine, poate câteodată o fac din anumite motive. Dar cu Dumnezeu nu ne putem juca. Nu ne putem juca. Dacă Lui îi spunem te iubesc, trebuie să o demonstrăm. Trebuie să o demonstrăm și oricum. Spune cuvântul lui Dumnezeu, omul care a scris acest cuvânt minunat, nu-i se dă numele. Spune atât de minunat cuvântul lui Dumnezeu. E David, îi se dă numele. E David. Și spune atât de minunat omului Dumnezeu care știa că este om după inima lui Dumnezeu și mai mult de atât, totul este descoperit înaintea lui Dumnezeu și nu poți să te ascunzi. Vine El și spune: Doamne, eu te iubesc. Dar nu oricum te iubesc din inimă. Din inimă, Doamne. Nu fac așa cum a făcut alții. Isaia 29, versetul 13, era o categorie de oameni care spunea că îl cinstește pe Dumnezeu. Că îl cinstește pe Dumnezeu. Și auzi ce spune Dumnezeu de ei. Domnul zice: nu! Nu eu, nu tu, nimeni. Când vorbește Dumnezeu, păi vorbește. Aleluia! Spune Domnul, zice: când se apropie de mine poporul acesta, era un popor care spune că îl iubește pe Dumnezeu, îl cinstește pe Dumnezeu. Și vine și spune Domnul: peste că eu te cunosc, n-ai cum să te dai. Dreptat om față de mine. Și spune: Domnul zice. Dacă spune eu nu te cunosc decât până la cămașă. Atât. Câteodată și noi nu ne cunoaștem pe noi înșine. Dumnezeu ne cunoaște. Dumnezeu știe toate lucrurile despre noi. Lăuda să fie Domnul. Și spune Domnul zice: când se apropie de mine poporul acesta, mă cinstește. Ce înseamnă mă cinstește? Mă iubește, dar nu cu inima, spune cuvântul Domnului. Mă cinstește cu gura și cu buzele, dar cu inima. Este departe de mine. Și frica pe care o are de mine nu este decât o învățătură și o doamnă luminesc. Nu vreau asta. De ce? Știți unde suntem noi aici și în fiecare zi? În remeneul lui Dumnezeu. În remeneul lui Dumnezeu. Gândește-te că biserica este ca și un remene și când intri acolo. Aleluia! De la degetul mic până la creștetul capului și părul din capul nostru este numărat de Dumnezeu. Și cum poți să spui Dumnezeu? Cum poți să vii aici și să spui: te iubesc, Doamne, și eu te iubesc și eu, Doamne? Și cu fapta suntem departe și cu inima. Nu vreau lucrul acesta. Să apropie cina Domnului și vrem să o demonstrăm. Lăudat să fie Domnul și binecuvântat să fie numele Lui în veci de veci. Omul acesta a înțeles că iubirea de Dumnezeu este prima poruncă. Iubirea de Dumnezeu este prima poruncă, lăudat să fie Domnul. Și dacă o facem, trebuie să înțelegem mai presus de tată, de mamă, de soție, de copil. Este iubirea de Dumnezeu. Dar știți ce cauză? Și El pe noi. Și El pe noi ne-a iubit pe înainte. Lăudat să fie Domnul. Și știți cum a făcut dovada? Când s-a făcut toate lucrurile, doar s-a zis să fii. Dar în momentul când l-a creat pe om, când te-a creat pe tine, toată omenirea, de ce a făcut? S-a plecat.
Să aprece Dumnezeu să lucreze la ființa ta și la ființa mea. Câtă iubire! Câtă dăruire! S-a aplicat acolo, a luat pământ, a luat timp și a început să vorbesc. Și să facă pe om. Dar nu l-a făcut doar cu. L-a făcut după chip. Ca asemănarea lui. Lăudat să fie numele Domnului Iisus Hristos. I-a pus duc de viață în el. Și a început să stea de vorbă cu el în fiecare dimineață, în răcoarea zilei. Și să spune, Adame, sunt aici. Și el venea și spunea, da, Doamne, și eu sunt aici. Aleluia! Și lumea om atât de plăcut în răcoarea dimineții, spune cuvântul lui Dumnezeu. Când rău auda grădina, vedea Dumnezeu dis de dimineață. Și striga, unde ești, Domnule? Unde ești? Și Adam spune, sunt aici. Până în momentul când s-a ascuns. Și ce a dat dovadă omul acesta? Că nu mai iubea pe Dumnezeu. Dumnezeu a rămas cu nov, cu una mare suflet și nimic. Nu vrem lucrul acesta, vrem să dovedim și noi. Așa copiii lui Dumnezeu, care și-a întins mâinile de bunăvoie, așa spune cuvântul lui Dumnezeu. S-a făcut pentru noi, nu că e păcat, s-a făcut păcatul. Și-a întins mâinile de bunăvoie. Și spune cuvântul lui Dumnezeu atât de minunat. Ioan, în capitolul 3, versetul 16, fiindcă atât. Cât atât? Pe atât. Că s-a putut de mult. Deci în cuvinte am căutat în toate traducerile Bibliilor să găsesc cuvântul acesta atât. Cât, omule? Cât? Cât atât? Și Domnul Sfânt mi-a spus. Atât că Dumnezeu încât și-a dat toată viața. Și spune cuvântul Domnului, fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu lumea. L-a dat. S-a dat Dumnezeu pe copilul meu. Cine a mai făcut lucrul acesta? Cine a mai făcut lucrul acesta? A mai făcut cineva de dragul lui Dumnezeu. Dar nu s-a materializat. Nu s-a materializat. Dar Dumnezeu a făcut. Să dea tezaurul cerului, spunea un om. Și mi-a plăcut lucrul acesta, l-am citit și mi-a plăcut lucrul acesta. Spunea că toată lumea aceasta, toate generațiile de oameni și mai mult de atât, toate țările de pe continentul acestui pământ are cât un tezaur. Are cât un tezaur ascuns. Și ori de câte ori se întâmplă ceva, ia de acolo bani, ia de acolo din tezaur și se rezolvă problema. E și cerul l-a avut pe Domnul Iisus. E și tezaur. Aleluia! E să vină să dea pe El, pentru noi. Pentru noi să-și dea tezaur. Lăuda să fie numele Domnului Iisus Hristos. Și spre cuvântul Domnului, fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu lumea. Pe oameni, știți că Dumnezeu când dă, El dă, noi mergem să rugăm. Omul merge întotdeauna. Să ceară, mai dăm și aia, mai dăm și aia, mai dăm și aia, mai dăm și aia, mai dăm și aia. A spune cuvântul Domnului Psalmul 133, ultima parte a versetului. Că El se coboară acolo și dă. Lăuda să fie numele Domnului când frații sunt împreună. Este ca un terenul de prost care se coboară pe cap, pe barbă, pe veșminte. Este ca roa cremonului. Este... Deci acolo dă Dumnezeu binecuvântare și viață pentru veșnicii. Unde este Dumnezeu, El dă. Unde este Dumnezeu, El dă. Și spune cuvântul Domnului că ce l-a dat. Ce-a dat? Tot ce avea mai scump. Pentru noi. De ce? Că ne-a iubit. Și noi ce trebuie să facem? Să ne iubim. N-avem cum să spunem celor pe care te iubesc. Sau să spunem lodeițele noastre acasă unde ne rugăm, te iubesc Dumnezeule și o să vedeți 3 lucruri importante. Nu o să vorbesc mult, că e și așa târziu, nu o să vorbesc mult. Dar efectul acestui cuvânt este iubirea. Iubirea. Lăuda să fie Domnului. Avem nevoie de prezența lui Dumnezeu. De Harul lui Dumnezeu în viața noastră. Dorim să demonstrăm și noi cu fapta că iubim pe Dumnezeu. Și cum poți să demonstrezi cu fapta că iubești pe Dumnezeu? Cum poți să-L iubești? Făcând. Făcând. Și El a făcut pentru noi, lăudat să fie în veci de veci. Ce a făcut? S-a dat pe sine pentru noi. Slăvit să fie numele Domnului Iisus Hristos. Și spune copilașilor să-L iubiți doar cu gura și cu adevărul și cu fapta. Lăudat să fie numele Domnului Iisus Hristos. Și atunci, când spui lui Dumnezeu că îl iubești, trebuie să se vadă. Trebuie să
se vadă un om care îl iubește pe Dumnezeu și ce face? Stă de vorbă cu El. Un om care îl iubește pe Dumnezeu tăruiește. Un om care îl iubește pe Dumnezeu iubește pe cel de lângă El. Un om care îl iubește pe Dumnezeu iubește pe Dumnezeu. Un om care îl iubește pe Dumnezeu iubește biserica. Și atunci să vede lucrul acesta. De aceea vine David și ne învață, oameni buni. Nu aveți altă alternativă. Să te eschivezi în stânga și în dreapta. Nu. Ori îl iubești pe Dumnezeu, ori nu îl iubești pe Dumnezeu. Și în această seară demonstrează. Și cum să o demonstrezi, Doamne? Păi dacă tu spui că mă iubești pe mine, demonstrează că iubești și pe fratele tău. Și pe sora ta. Demonstrează că iubești și pe fratele tău și pe sora ta. Lăudați să fie numele Domnului Iisus Hristos. Și știți că iubirea de frați este prima poruncă? Iubirea de frați, lăudați să fie numele Domnului, este poruncă. Filipeni, capitolul 1, de la versetul 8 și 9. Slăviți să fie numele Domnului Iisus Hristos. Măriți să fie Domnul. Binecuvântat să fie în veci de veci. Măriți să fie numele Lui în veci de veci. Glorificat să fie în veci. Auziți? Căci martorul nu este Dumnezeu. Spunea omului Dumnezeu Patru. Pe cum să-L iubesc pe Dumnezeu și pe cel de lângă mine să nu răznam? Îi spune că martorul nu este Dumnezeu, că mă iubesc pe toți. Și El o demonstră. El o demonstră. Și dacă poate spui, pe Dumnezeu mă iubește, este Dumnezeu de răsător. Mi-a făcut lucru cu tare, lucru cu tare, lucru cu tare. Dacă am fi trecut noi, nici a trecut omul acesta. Atunci ne-am scoate mai mult decât El ne vine. Și este martor, că nu o fac. O fac cu dăruire, spune. Deci mă iubesc pe Dumnezeu, o dragoste nespusă în Iisus Hristos, versetul 9. Și mă rog. Și mă rog. Aleluia! Spune și mă rog ca dragostea noastră să crească tot mai mult de cunoștință din orice pricepere. Lăudați Aleluia! Omul care se face! Aleluia! Sunt ești tu, Doamne! Vorbești, Domnul! Dă-i putere, Domnul! Aleluia! Ești tu, Domnul meu! Iubi pe Dumnezeu să dăruiești! Și nu ia martor pe altcineva și de pe Dumnezeu și spune martor nu este Dumnezeu. Aleluia! Martor nu este Dumnezeu, versetul 9. Lăudați să fie Domnul versetul 8. Versetul 8 spune că-și martor nu este Dumnezeu. Să fie Dumnezeu martor. Aleluia! Știți că noi câteodată spunem martor nu este Dumnezeu dacă am. Dacă aș avea, că nu ți-aș da. Câteodată îl pune martor pe Dumnezeu și ne mințim pe noi înșine. Omul acesta era un Dumnezeu al mărturiei. El o dovedea prin iubire și spune că martorul este Dumnezeu. Că vă iubesc. Spune cuvântul Domnului. Dar de ce? Și El m-a iubit. Și El m-a iubit pe mine să dăm de jurire. Lăudați să fie numele Domnului și mi-a demonstrat-o. Când mergeam pe drumul Damascului să facă curaj. Și când mergeam să aduc pe cei credincioși și să aduc de lanțuri, a venit în ea și a avut o specială cu El. Și El a vrut să se dăruiască pentru mine. Și a venit și a spus, Saule! Saule! Glorie Domnului! Aleluia! Cine ești, Doamne? Aleluia! Cine ești, Doamne? Lăudați să fie numele Domnului. Sunt Iisus. Acela care mă prigonește. Nu vreau să mă prigonești. Vreau să mă iubești. Vreau să fie a mea. Și am văzut lucrul acesta că El e iubit de Dumnezeu. Nu l-a lăsat Dumnezeu să meargă din nou în mare. Și a vrut să-l facă un om credincios al lui Dumnezeu. Și El vine. L-am văzut pe Dumnezeu toată puterea. Am văzut pe Hristos Domnul în strălucire. Și în momentul când l-am văzut pe Iisus Hristos, n-am mai văzut. Mi s-a luat ochii vedere. Aleluia! Și vreau acum să o demonstrez și eu. El a demonstrat. Și lea pe Dumnezeu martor și spune, deci martor nu este Dumnezeu. Că nu o fac de gura lui. Nu fac să mă vadă cel din stânga, cel din dreapta. Nu fac să mă vadă sora, să mă vadă fratele. Nu fac să mă vadă X sau Y. Nu! O fac de dragul tău. Să fie numele Domnului Iisus Hristos.
Hristos și El vine și spune că-și martor nu este Dumnezeu. Să-L pui pe Dumnezeu martor. Atenție! Niciodată să nu mai spui martor nu este Domnul și să nu faci. Niciodată să nu mai spui soră, martor nu este Domnul dacă am putea și tale. Hai! Hai! Niciodată să nu mai ai pe Dumnezeu martor în lucrarea care o faci tu ca și om. De ce? Dumnezeu este bine! Și știi toate lucrurile. O da să fie în pește veci. Și El vine și spune, asta este ca și o parolă. Că îl iubește Dumnezeu pe El și El pe Dumnezeu. Și spune că martorul este Dumnezeu. Că vă iubesc pe toți, dar nu oricum, oameni. Nu oricum. De ce? De ce nu oricum? Auziți de ce? Slăvit să fie numele Domnului Iisus Hristos. Ioan capitolul 4, versetul 20 și 21. 1 Ioan 4 cu 20-21. Lăudați să fie numele Domnului Iisus Hristos. Și binecuvântat să fie numele Tău. 1 Ioan. Mărit să fie Domnul. Glorie numele Tău, Iisus. 1 Ioan 4 cu 20 și 21. Auziți? Nu vorbesc. Oricine vine și citește, să audă și o soră, dacă vine să citească ce scrie Cuvântul lui Dumnezeu. Dacă se supără cineva, supărați-vă pe Cuvântul lui Dumnezeu. A spus Domnul să vorbesc lucrul acesta. Vește, Doamne! Vește, Doamne! De ce? Mai sunt 2 zile la masă. Vrem să dovedim, atunci când ne apropiem de trupul și sângele Domnului, știți că se fac minuni? Se fac minuni. Amin, Doamne! Lăudați să fie numele. Dar dacă nu o demonstrezi, și spune, dacă zice cineva iubesc pe Dumnezeu, câți nu zic? Câți nu zic? Câți nu zic? E ușor să spui iubesc pe Dumnezeu, că nu-L vezi. Și nu te poate contrazice nimeni. E ușor. Apostolul Pavel spune, mare este Dumnezeu, că vă iubesc cu o dragoste nespusă și spune, dacă zice cineva, eu iubesc pe Dumnezeu și urăște pe fratele său, este un mincinos. Că cine nu iubește pe fratele său pe care îl vede? Aleluia! Aleluia! Și laud eu stă în prezență. Aleluia! Și vrem să ne beneficăm. V-a spus încă de la început, suntem la reuniune de Dumnezeu. Nu putem să ne dăm de frați. Nu vreau lucrul acesta. Vreau să ne iubim unii pe alții. Să ne luăm în brațe, să ne strădăm, să plângem unul pentru altul. Să ne veselim unul pentru altul. Spune cuvântul Domnului, dacă zice cineva iubesc pe Dumnezeu și urăște pe fratele său, este un mincinos. Dar cine nu iubește pe fratele său, care îl vede cum poate să iubească pe Dumnezeu? Și aceasta este o poruncă. Nu putem să ne schivăm de la el. Nu putem. Trebuie să ne iubim unii pe alții. Trebuie să ne dăruim unul pentru altul. Trebuie să suferim unul pentru altul. Amin, Doamne. Trebuie să o facem. De ce am făcut-o eu mai înainte? Gândește-te dacă n-ar fi fost în tu, noi n-am fi fost aici. Am fi fost în lumea noastră și am face toate lucrurile care nu le-au îngăduite de Dumnezeu. Dar dacă El ne iubim, nu trebuie să urmăm pașii Lui, nu? Să călcăm pe urmele Lui. Trebuie să ne iubim și noi, trebuie să ne iubim. Să ne dăruim unii pentru alții. Să arătăm că împlinim porunca lui Dumnezeu. Lăudați să fie Domnul. Și aceasta este porunca pe care o avem în El. Și care este, Doamne? Cine iubește pe Dumnezeu, iubește și pe fratele său. Lăudați să fie Domnul. Și atunci poți să vii ca și David să spui cuvântul acesta minunat care mi-a umplut inima. Te iubesc. Aleluia! Dar nu oricum, Doamne, te iubesc din mine. De ce? O demonstrez și că iubesc pe fratele meu. O demonstrez și că iubesc pe sora mea. În fratele meu trece printr-o
Lucru care nu este de nedorit de El. Sora mea care trece printr-un lucru nedorit, hai să ne luăm în mână. Fără să știe ea, fără să știe familia, X și Y, să ne luăm mână de mână, să intrăm în post și rugăciune, să ne cădim pe multă. Să dovedim iubire. Să dovedim dăruire. Lăuda să fie numele Lui în veci de veci și atunci Dumnezeu intervine. Știi și face minuni. Face minuni Dumnezeu. Dumnezeu se implică. Te iubește fiecare dintre noi în orice lucru. Și Dumnezeu se implică cu 10.000 de ori mai mult. De ce? Vede lucrul acesta. Și atunci când vii la masa lui Dumnezeu și te apropii de trupul Lui și de sângele Lui, îi spui cu bucăția aceea până, Doamne, trupul Tău stă în mână. Dacă pun în gura mea, Doamne, trupul meu să ne locuiască și să se încarce. Când e pe fericiros, e nemulțumit, că nu se mai poate face nimic. Știu că Tu ești cu mine. Dacă te măstrezi că și te iubesc și pe aproapele meu, Ești viu, Doamne! de care Ta va încolți cum? Repede. Lăuda să fie Domnul. Și avem nevoie de lucrul acesta. Mărit să fie numele Domnului Iisus Hristos. Și binecuvântat să fie în veci de veci. Mai avem un cuvânt atât de minunat. Și spune cuvântul lui Dumnezeu. În Ioan, capitolul 2. La versetul 20. Dacă nu mă înșel. Slăvit să fie Domnul. Și binecuvântat să fie în veci de veci. 5:20. 1 Ioan 5:20. Mare ești Tu, Iisus. Mărit să fie Domnul. Mare ești Tu, Doamne. Știm că Fiul lui Dumnezeu a venit și ne-a dat pe ce vrei. Să cunoaștem pe ceea ce este adevărat. Și noi suntem în ceea ce este adevărat. Aleluia! Adică Iisus în Fiul Său. Fiul El este Dumnezeu adevărat și viața veșnică. Lăudați să fie numele Domnului. 21. Copilașilor, Aleluia! păziți, Aleluia! păziți păzirii. Lăudați să fie Domnul. Și știți cine este idolul tău cel mai mare care te poate birui? Nu, tu însăși. Unii se iubesc pe sine. Se iubesc pe sine. Și fac pentru ei. Și eu fac pentru ei și tu faci pentru tine tot felul de idol dintre noi. Și știți care mai este idolul surorilor? Idolul vostru? Oglindă. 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 Stăm în oglindă câte o oră, jumate, 2 ore, vedem și bărbații și femeile. Și să mai întorci și de la ușă. Să plece la biserică, stai să mai mă văd puțin. Stai să văd cum mai sunt. Hai vină, Doamne! Sora pe tare. Hai vină, Doamne! Se mai dă cu apă și mai stai că mă vede că nu e bună rochia asta, nu e bună costumul ăsta, că mă vede fratele X sau Y și m-a văzut cu costumul ăsta și celelalte și cu rochia asta. Nu! Aleluia! Aleluia! Nu fă-ți îndormit. Aleluia! Nu, și el spune, copilașilor, păziți-vă de idol. Amin! Orice lucru care îi iubești mai mult decât pe Dumnezeu și pe tine, dacă te iubești pe tine însuți, și copilul tău, și soțul tău, și soția ta, și părintele tău este un idol. Și ce face idolul ăsta? Te biruiește. Te biruiește. Și nu mai ești în stare să-L iubești pe Dumnezeu. Te iubești și mă iubesc pe mine însuți, te iubești pe tine însuți. Și Dumnezeu nu vrea lucrul acesta. Nu vrea lucrul acesta. Israel. Deuteronom, capitolul 6. La versetul 1, ce spune cuvântul Domnului. Slăvit să fie Domnul și binecuvântat să fie în veci de veci. Glorificat să fie numele Lui în veci de veci. Iată poruncile și legile, gândurile pe care a poruncit Domnul Dumnezeu vostru să vă învăț, să le împliniți în țara pe care o veți lua în stâmpânire. 2-3 până la versetul 6. Ca să te temi de Domnul Dumnezeul tău, 1. Păzim toate zilele tale de zi tale, tu și fiul tău și fiul fiului tău, toate legile și toate poruncile Lui pe care ți le dau azi. Lăudați să fie Domnul. Asta trebuie întipărită în mintea copiilor noștri, a familiilor noastre. Dumnezeu vrea, ascultă, dar Israel și caută să le împlinești ca să fii
Fericit. Fericit. Amin. Cine nu vrea să fie fericit? Ești tu, Iisus. Cine nu vrea? Nu vrea să fie fericit? Nu știu. Amin. Vreau să fiu fericit. Dar știți unde este fericirea noastră? Psalmul 73, versetul 28. Lăudați să fie. Amin, Doamne. Fericirea noastră nu este decât Dumnezeu. Aleluia. Și știți cum vine fericirea? Să stăm aproape de El. Aleluia. Și spune, cât pentru mine fericirea mea este să nu stau departe de Dumnezeu. Cât pentru mine fericirea mea este să mă apropii de Dumnezeu. Și când te apropii de Dumnezeu, vorbește despre El. Și spune, să mă apropii de Dumnezeu și să-L fac locul meu de post ca să povestesc toate lucrările Lui. Aleluia. Lăuda să fie numele Lui, iubește veci. Și așteaptă asta de lângă tine, omul care poate că este tulburat, poate că este întristat. Și să-i spui, măi, omule, trece și asta. Aleluia. Dumnezeu face minuni, că a făcut și lui. Lăuda să fie în veci de veci. Dar când? Când împlinești legile și poruncile lui Dumnezeu. Versetul 3 din Deuteronom, capitolul 6, slăvit să fie numele Domnului Iisus Hristos. Ascultă, dar Israele, și caută să le împlinești ca să fii fericit și să vă înmulțiți cum? Puțin. Amin. Lăuda să fie Domnul. Să vă înmulțiți mult. Ca și biserică, ca și popor. Să vă înmulțiți ca și familie. Asta vrea Dumnezeu. Asta vrea Dumnezeu. Și ce înseamnă a te înmulți? A prospera. Aleluia. A prospera. Dumnezeu îți dă viață. Lăuda să fie numele Domnului Iisus Hristos. Cum ți-a spus Domnul Dumnezeul părinților tăi, când ți-a făgăduit țara în care fuge laptele și merea, versetul 4. Ascultă, Israel, Domnul Dumnezeul nostru este singurul. Aleluia. Aleluia. Lăuda să fie Domnul. Versetul 5, să iubești. De ce spune să nu iubești? Este poruncă, frate. Să iubești pe Domnul Dumnezeul tău. Și cum? Pe învață de la David. Cum ne-a spus David? Versetul 1, Psalmul 18. Te iubesc, Doamne. Dar nu vorbești. Te iubesc. Învățături. Aleluia. Trebuie să învățăm, te iubesc, Doamne, dar nu oricum din inimă. Doamne, tăria mea. Și dă înapoi de Deuteronom, capitolul 6, versetul 5. Lăuda să fie Domnul. Să iubești pe Domnul Dumnezeul tău cu toată inima. Amin, Doamne. Dar de ce se spune cu toată inima? Ajută-ne, Iisus. În inima noastră nu mai trebuie să mai vedem nici 0,00001% să iubește la cineva. Aleluia. Decât să iubește Dumnezeu. Prioritatea numărul 1 în a iubi pe cineva este Dumnezeu. Primul loc. Lăuda să fie Domnul Iisus Hristos. Și spune să iubești pe Domnul Dumnezeu din toată inima ta, cu tot sufletul, tot și cu toată puterea ta. Și versetul 6. Și nu numai atât. Și spune și poruncile acestea pe care ți le dau astăzi să le ai. Amin, Doamne. Și când Dumnezeu este în inimă, când poruncile lui Dumnezeu este în inimă, pe nu mai are loc nimic. Nu mai are loc nimic. Nici ură, nici pisă, Vește, Doamne! nici nimic. De ce? Dumnezeu a acaparat toată inima. A acaparat toată inima. Și când Dumnezeu este locuitorul inimii tale, Aleluia! Aleluia! pe tronul inimii tale, El este stăpânul. El este Dumnezeu și nouă. Lăuda să fie numește și nu mai mergi unde vrei. Mărire ție, Doamne! Și te duci acolo. Unde? Unde este ape. Lăuda să fie numele Domnului limpezi, unde este iarbă bună, unde este cel mai bine pentru oaie. S-a citit Psalmul 23 și spune atât de minunat cuvântul Domnului de la versetul 1, 2, 3 în jos. Spune atât de Domnul. Aleluia. Dar de ce Domnul? Că El este aici. Este prioritatea numărul 1 în viața mea. Domnul este păstorul meu. Și când îl ai pe Dumnezeu ca și păstor, nu vei duce lipsă de nimic. El mă paște în pășuni verzi, El mă duce la pe teorie. Lăuda să fie numele Domnului Iisus Hristos. El mă povățuiește pe tineri drepte din pricina numelui Său. Versetul 4. Chiar dacă și spuneam asta. Iar dacă nu suntem scuteți. Dar chiar dacă va veni momentul să umblăm prin valea unde morți, să știi că nu e sigur.
Dumnezeu tot acolo. Aleluia. Tot acolo. Și dacă ești cu Dumnezeu, spunea cineva și mi-a plăcut, cu Dumnezeu intru și în ea. De ce? Aleluia! Și cu Dumnezeu fac majoritatea lucrurile. Și tu vede pe Dumnezeu în ea. Aleluia lui Dumnezeu. Cine poate să fie împotrivă? Cine? Deci când Dumnezeu fac majoritatea, oriunde ar fi. Eu și Dumnezeu poate să fie o știre, spune Psalmul 27. Versetul 1, 2 și 3. Dă Domnul de sus. Aleluia! Ca să fie în legi de veci. Doamne! Psalmul 27, versetul 2. Aleluia! Mărire Domnului! Domnul este sprijinitorul vieții mele. Glorie ție, Doamne! Aleluia! Auziți ce spune? Împotriva mea ca să mănânce carnea tovă, e. Spatele și carnea o știe. Inima mea, dar de ce? Binecuvântat să fie Dumnezeu! Aleluia! Aleluia! Omul care este iubitor de Dumnezeu. Și doresc Domnul meu! Laudă să fie ta! Aleluia! Liber meu! Aleluia! Aleluia! Să locuiesc toată viața. Aleluia! Unde? În casa lui Dumnezeu. Dar nu în zidurile astea. Nu în zidurile acestea. Casa lui Dumnezeu suntem noi. Lăudați să fie Domnul și El vrea să locuiască în noi. De ce? Ca trupul nostru să fie templul lui Dumnezeu. Lăudați să fie numele Lui. Aleluia! Vrea la toată viața mea în casa Domnului ca să privesc frumusețea Domnului și să mă minunez de templul Lui. Amin, Doamne! Slavă ție! Să vii lângă fratele tău frumos așa să spun. Aleluia! Frumos ești. Bă, dar tu ești copilul meu. Aleluia! Bă, frumos te-a făcut Dumnezeu. Aleluia! Te iubesc! Aleluia! Te iubesc și eu! Vă iubesc pe toți cu iubire! Aleluia! Nespusă! Aleluia! Să mergi la soldata și să iei brațe să spui surioara mea! Cumva ți-am greșit! Aleluia! Am o privire! Cumva ți-am greșit cu tot vorbul! Aleluia! Am fost de un moment de răcire! Te iubesc! Te iubesc! O iubire atât de sus! Nu pot să spun în cuvinte și
Asta face Dumnezeu. Asta face Dumnezeu. În prezența ta spune cuvântul Domnului. Psalmul 16, versetul 11. Spune cuvântul Domnului. Înaintea feței tale vom da să fie numele Domnului. Îmi vei arăta cărarea vieții. Înaintea feței tale nu că au fost. S-au dus ale care au fost istorii. Înaintea feței tale sunt bucurii nespuse și veșnice de ea. Știți de ce spunea Ioan și Petru și Iacov? Disconnect. Spunea atât de minunat, Doamne, e bine să rămânem aici. Vom face trei colii. Una pentru tine, una pentru mine. E bine. E bine să stăm aici, Doamne. E bine prezența. Aleluia! E bine și atunci când îți vorbește Dumnezeu și îți arată cum trebuie să fii ca și creștin, ca și om al lui Dumnezeu, în primul rând trebuie să o demonstrezi. Dacă îl iubești pe Dumnezeu, să-l iubești pe aproapele tău. Și cum să-l iubești? Spunea un om cu asta. Și mi-a plăcut lucrul acesta. Când iubești, cauți să faci totul. Băi, omule, rândul trecut când eram la voi, spunea fratele Bogdan, nu să binecuvântez. Și mi-a rămas la tăpăritul meu. Că avea o sumă de bani înainte de sărbători. Și a venit cineva la el și a cerut bani. Și el, știind că avea bani, i-a dat o sumă de bani. Și a mai dat la cineva și l-a rămas fără bani. În momentul ăla m-am gândit la cuvântul acesta. Mă, când iubești, cauți să faci totul. Cauți să faci totul. Nu mai ții cont. Dacă ai în buzunar, nu mai te gândești la tine. Dacă nu iubești, întotdeauna dau scuze. E așa? Nu vi s-a întâmplat? Mie mi s-a întâmplat. Nu vorbesc. Am auzit de la cineva, prin experiență. Te ia gura pe dinainte și spui, vine cineva la tine și spui, păi, am și cu nevoie de sumă de bani, și ce spui? Am spus cuvântul acela care a spus Pavel, Martin, este Dumnezeu pe acolo. Nu, decât tu nu ai spus așa. Am spus. Și noi avem. Dar când iubești, cauți să faci totul. Când iubești, cauți scuze. Doamne, binecuvântat să fie numele Lui de veci. Slăvit să fie Domnul. Și auziți un cuvânt atât de minunat. Un cuvânt care Domnul mi l-a dat acum. Și auziți cuvântul acesta plin de putere și de har. 1 Ioan, capitolul 3. La versetul 14 până la versetul 19. Auziți cuvântul acesta. Noi știm, știți cuvântul acesta? Aleluia! Trebuie să știm. Noi știm că am trecut din moarte la viață. Dar prin ce dovedim lucrul acesta? Pentru că iubim pe frați. Cine nu iubește pe fratele său rămâne moarte. Merită să ne iubești. Merită să ne iubești. Da, să fie Domnul. Mai departe. Oricine iubește pe fratele său este un ucigaș. Și știți că niciun ucigaș nu are viață veșnică rămânând din el. Doamne, dură-te de noi. Noi am cunoscut dragostea lui prin aceasta, că El și-a dat viața pentru noi. Și noi trebuie să ne dăm viața pentru frați. Dar nu să punem cuțitul nostru să ne tăiem. Nu, dar care este viața? Roman 12, capitolul 1. Roman 12, versetul 1 în jos, spune atât de minunat cuvântul lui Dumnezeu. Slăvit să fie, auziți cum trebuie să ne dăm viața pentru frații noștri. Roman 12, versetul 1, 2, 3. Lăudați să fie Domnul.
Măriți să fie Trebuie sfânt, ești tu. Vă îndemn, dar fraților, pentru îndurarea lui Dumnezeu. Da. Și auziți cum se dă viața. Aduceți-vă trupurile voastre cu o jertfă sfântă, plăcută lui Dumnezeu. Aceasta va fi din partea voastră o slujbă duhovnicească. Atât. Asta înseamnă să te dăruiești pentru fratele tău. Asta înseamnă. Nu să-ți dai viața ta pentru el. Adică stai mă să mă omor pentru fratele tău. Nu vrea Dumnezeu să ne omorăm. Nu. Și trupurile noastre în ziua aceea să fie ca o jertfă pusă pe altar. Și atunci te dăruiești. Te dăruiești pentru cele lângă tine, pentru cea de lângă tine, pentru biserică, pentru sora ta, pentru fratele tău. Și asta înseamnă să-ți dai viață. 1 Ioan, capitolul 3, versetul 19. Lăudați să fie Domnul. Versetul 16. Slăvit să fie Domnul. Noi am cunoscut dragostea prin aceasta că El și-a dat viața pentru noi și noi trebuie să ne dăm viața pentru frații noștri. Și auziți. Și auziți acum. Dar cine are bogățiile lumii acestea și vede pe fratele său nevoi și închide inima față de el, cum rămâne dragostea? Rămâne dragostea lui Dumnezeu, spune cuvântul Domnului. Copilașilor! Biserica Noului Ierusalim! Ostele! Să nu iubim cu vorba! Nici cu limba! Dar cum, Doamne, ci cu fapta și cu adevărul! Lăudați să fie Domnul și versetul 19. Prin aceasta! Concluzia! Aleluia! Țineți minte, Sfântul a spus că suntem aici. Aleluia! Și Dumnezeu începe și posează fiecare celulă din trupul nostru, din mintea noastră, din creierul nostru și spune: din aceasta vom cunoaște că suntem din adevăr și ne vom liniști inimile înaintea Lui. Versetul 20. Ori, în ce ne osădește inima noastră, căci Dumnezeu este mai mare decât inima noastră. Cunoaște toate lucrurile. Lăudați să fie Domnul. Poți să te ascunzi de Dumnezeu? Ce ne rămâne? Să demonstrăm că îl iubim pe Dumnezeu. În al doilea lucru, a doua poruncă este să ne iubim unii pe alții, pe frații noștri. Și al treilea lucru, știți pe cine trebuie să ne iubim? Pe oameni. Orice om, orice ființă trebuie iubit. Lăudat să fie numele Domnului Iisus Hristos și binecuvântat să fie în veci de veci. Mărit să fie Domnul. Poți spune peste frate Costele, cum să iubesc pe oameni? Da? Este porunca dată de Dumnezeu, slăvit să fie Domnul. 2 Petru, capitolul 1, versetul 7. Lăudat să fie Domnul și binecuvântat să fie în veci de veci. De la versetul 6. Mărit să fie Domnul. Aleluia! Cu cunoștința, spune cuvântul Domnului, înfrânarea cu înfrânare, răbdarea cu răbdare, evlavia și versetul 7. Aleluia! Cu evlavia, dragostea de frați. Cu dragostea de frați, ce trebuie să faci? Aleluia! Iubirea de oameni. De ce? Versetul 8. Că dacă aveți din belșug, adică când ai din belșug, este în tine roada aceasta. Ești tu, Doamne! Dacă aveți din belșug lucrurile acestea în voi, ele nu vă vor lăsa să fiți nici leneși, nici de roditori în ceea ce privește de cunoștința Domnului Iisus Hristos. Și asta trebuie să facem și noi ca și creștini. E ușor să spui că iubești pe Dumnezeu. E ușor nu ești, te iubesc, Domnule, te iubesc. E puțin mai ușor să spui de frați că iubești pe fratele tău. E puțin mai ușor. Pe mine, pe tine. Ne putem înșela, dar pe Dumnezeu niciodată. Aleluia! Dar să iubești pe toți oamenii. Să iubești pe toți oamenii înseamnă că ești la fel ca și Dumnezeu. Că El s-a dat de întreaga lume. Lăudat să fie Domnul. Ce ne rămâne, frați și surori? Ce ne rămâne? În încheierea acestor lucruri, ce ne rămâne? Dacă vreți să ne apropiem de Dumnezeu. Să ne apropiem de Dumnezeu. Dar nu oricum, Evrei capitolul 4, versetul 16, nu oricum trebuie să ne apropiem de Dumnezeu. Auziți, dacă vrei să te apropii de Dumnezeu, cu deplină încredere. Aleluia! Să știi că Dumnezeu este prezent în momentul acela când ne apropii de trupul și de sângele Lui. Spune,
să ne apropiem, dar cu deplină credere de scaunul Harului. Dar de ce? Sfânt, Doamne. Ca să căpătăm îndurare. Aleluia! Și să găsim har și îndurare și har. Și au zis mai ce? Pentru ca să fim ajutați când? Aleluia, Doamne. Lăudați să fie Domnul. Și mai nevoie de aceea. Nu mai ai nevoie de unul, doi, nu mai ai nevoie de spital, nu mai ai nevoie să mergi nicăieri. Doamne. Ai nevoie de prezența lui Dumnezeu. Deci ce spune? Cheamă-mă în ziua necazului. Aleluia! Glorie. Spunea cineva, oamenii, și eu spuneam, dar ce spune omul ăsta? Știți care este apelul de urgență al creștinului? Psalmul 50 cu 15. Cheamă-mă în ziua necazului. Aleluia. Nu da telefon la 112. Nu fă ultima șansă cu Dumnezeu și fă prima opțiune. Amin! Amin! Când ai ceva, pune-te pe genunchi. Și dacă îi spui lui Dumnezeu, Doamne, păi, de ce să mă duc la doctor primul lucru? Nu, fac din tine prima opțiune. Ultima șansă o fac din oameni. Dar știu că tu ești prezent întotdeauna. Ca să fii numele Domnului. Dar ce trebuie să faci ca să poți să îl chem pe Dumnezeu? Atunci când îl strici să spune, iată-mă! Să ne apropiem cu deplină credere de scaunul Harului ca să căpătăm îndurare 1, să găsim Har 2, ca să putem fi ajutați 3 la vreme de nevoie. Dar de ce să fim ajutați la vreme de nevoie? Psalmul 46, versetul 1. Dumnezeu este nu ca fost sau va fi. Este un Dumnezeu al prezentului. Nu uitați să fie Domnul. Dumnezeu este adăpostul și sprijinul nostru, un ajutor care nu lipsește niciodată. Poate soția ta a lipsit când ți-a fost greu. Poate tu ai lipsit când soției tale a fost greu. Poate părintele tău, poate fratele tău de tu, poate tatăl tău, poate mama ta. Dar Dumnezeu niciodată. Aleluia. Niciodată. Aleluia. Niciodată Dumnezeu nu a lipsit. Slăvit să fie Domnul. El, când este El la dreapta mea, spune Dumnezeu, nu mă cad. Când este El la dreapta mea, nu mă cad. De ce? El e Dumnezeu. Aleluia! Și am pe ce să mă sprijinesc. Am pe ce să mă bizuiesc. Lăudați să fie numele Domnului Iisus Hristos. Doamne, binecuvântă. Amin! Să putem să fim capabili de toate aceste cuvinte. Primul lucru, ca să demonstrezi că iubești pe Dumnezeu din toată inima ta, trebuie să împlinești a doua poruncă, să iubești pe fratele tău de tine. Și atunci când îl vezi în necaz, în durere, strâmtorare, dăruiește-te pentru el. În al treilea lucru, ca să demonstrezi că iubești pe Dumnezeu și pe fratele tău, trebuie să fii și iubitor de oameni. Lăuda să fie Domnul. Și apoi ai curajul să vii înaintea lui Dumnezeu și să spui cum s-a citit din Psalmul 18, versetul 1, prima parte. Versetul spuneați de minunea cuvântului Dumnezeu. Te iubesc. Dar nu oricum. Te iubesc din inimă. Aleluia. Doamne, tărie. Lăuda să fie numele Domnului. Amin! Doamne, tărie mea. Am zis versetul 2. Lăuda să fie Domnul. Doamne, Tu ești Sfânt. Aleluia! Cetăția mea. Aleluia! Spăvitorul meu. Aleluia! Dumnezeule, Tu ești stânga mea în care mă ascund. Mărire Domnului! Scutul meu. Tăria care mă scapă și întâlnitura mea. Lăuda să fie numele Domnului. Ca să poți să spui toate aceste lucruri, trebuie să demonstrate. Știți cum se demonstrează în primul lucru? Luni la masa lui Dumnezeu. Luni la masa lui Dumnezeu. Sana, ajută-ne, Doamne! Dacă iubește cineva, și împlinește ceea ce eu am spus să facă, lăudați să fie Domnul. Lăudați să fie Domnul. Și atunci arătăm iubirea de Dumnezeu la masa lui Dumnezeu. Și atunci ne putem lua în brațe unul pe altul, ne putem spăla pe picioare unul pe altul, ne iubim unul pe altul, demonstrăm lucrul acesta și vor vedea cei de lângă noi. Și vor spune, bă, dar ei de ce pot? Dar ei de ce pot să facă lucrul acesta? Știți de ce putem? În inima noastră, pe tronul inimii noastre, nu locuiește decât Hristos. Și El, dacă este, nu este și dragoste, este și pace, este și binecuvântare. Și Dumnezeu să ne binecuvânteze să înțelegem. Că dacă l-ai pe Hristos, ai totul. Dacă nu l-ai pe Hristos, n-ai nimic. N-ai nimic. Așa spune în Ioan capitolul 5. 1 Ioan capitolul 5, versetul 12 și terminăm. Lăudați să fie Domnul Iisus Hristos. Mărit să fie Domnul. Glorie Domnului nostru Iisus
Cine are, dar cine nu are, nu poate să spună. Cine are pe Fiul, are viață. Cine nu are pe Fiul lui Dumnezeu, nu are viață. Știți cum putem căpăta viață? La masa Domnului. Știți ce ne invită Dumnezeu? Să venim la masa lui Dumnezeu. Dumnezeu să ne binecuvinteze. Amin. Și să rămânem cu aceste cuvinte în inimă. Și să le arătăm, să demonstrăm, nu cu gura. Nu da din omenești, ci prin fapte slăvit să fie numele Domnului Iisus Hristos. Dumnezeu să ne binecuvânteze, Dumnezeu să ne întărească, Dumnezeu să ne umple de autoritate. Era mult mai mult de vorbit. Dar ați invitat a Domnului. Aleluia! Ferește tu, Doamne! Slăvit să fie numele Domnului. Dumnezeu mi-a vorbit, Aleluia! mi-a întărit. Sana! Acestea să mă podobească pe Dumnezeu. Acum înțeleg un verset. Știți că Petru, când era la cină, i-a zis Domnului, Doamne, cu tine voi merge până la moarte. Aleluia! Când era cu Dumnezeu, când era cu frații, credință mare, putere mare. Sana! Și noi poate de multe ori se întâmplă lucrul acesta. Așa am înțeles când sunt jos pe bani. Și când s-a văzut singur, trașanii. Aleluia! Și s-a repădat. Că noi de multe ori suntem așa cu frații, cu bucurie mare, luăm hotărâri, Doamne, că tine merg. Și după 2-3 zile când ne vedem la necaz, dați palet.